Ideea jocului este veșnică. Aceasta a existat și s-a manifestat întotdeauna. Istoria jocului începe odată cu apariția omului pe pământ. Era parte componentă a experienței lui de supraviețuire și cunoaștere a lumii, scria Hermann Hesse în romanul său Jocul cu mărgelele de sticlă. Astăzi trăim într-o lume cu o mulțime de instituții care ne oferă distracție și jocuri. E o consecință a civilizației, dar jocurile nu produc doar plăcere și divertisment. Ele aduc schimbări de natură culturală, socială, de cunoaștere și de experiență. Stă în natura omului să caute lucruri sau experiențe care îl surprind și le obține prin joc. Omul, prin evoluție, și-a dezvăluit un apetit pentru surpriză. Atunci când le jucăm, sunt și instrumente producătoare de inedit, ceea ce le face distractive. Oamenii, din impuls, caută noutatea și dacă este experimentată ca necesitate, biblioteca se orientează spre a o satisface. Elaborarea ludicului în biblioteca mea s-a înscris mereu în activitățile organizate. Am amenajat un spațiu de joacă și recreere pentru copii, ludoteca. Precum biblioteca este pentru carte, așa și ludoteca pentru jucării și jocuri. Jocul a fost o sursă inepuizabilă în multiplele inițiative care au fost realizate la bibliotecă. Jocuri creative, povești, dansuri, jocuri de atenție, jocuri cognitive și distractive, jocuri de cunoaștere, toate acestea sunt folosite în serviciile moderne prestate de bibliotecă și în alte activități pentru a distinge atmosfera și a face mai interesantă pentru participanți. Oamenii, atunci când trec de copilărie la maturitate, pierd un ludic. Jocul transformă, pornind de la această supoziție și convingeri, iar ludicul este o componentă semnificativă. Jocul e activitate fundamentală în bibliotecă. Am implicat copiii în diverse activități, precum ghicește personajul, activități de cultură generală, toate asortate cu elemente ludice pentru a face învățarea mai ușoară, mai interesantă, mai pe placul și mai aproape de spiritul copilăresc. Ludicul persistă în serviciile noi de bibliotecă, precum în Navigăm în lumea poveștilor, unde prin intermediul ghiciturilor aflăm eroii poveștii lecturate. După lectură, copiii înscenează această poveste, unde toți participă cu mare, mare plăcere. Un alt serviciu este o oră de lectură în zona copilăriei, care se desfășoară al patrulea an consecutiv cu copiii de la grădiniță, atât la bibliotecă cât și la grădiniță și bucură foarte mult copilașii. Jocul trezește imaginația, creează bună dispoziție, activează gândirea. Jocul este o modalitate prin care copilul explorează lumea și o asimilează în structurile sale mentale, iar tipul de joc este caracteristic fiecărei perioade de dezvoltare. Activitățile sunt foarte dinamice, interesante și atractive prin activitățile ludice, care fac mai vizibilă prezența bibliotecii în comunitate. Copilăria este inima tuturor vârstelor. Acest lucru îl demonstrează participantele la serviciul nou Școala de Weekend pentru Adulți, care se distrează prin jocurile de cunoaștere și cântece. O formă de ludic este și folclorul, cântecele și jocurile din străbuni. La jubileul de 105 ani de la nașterea scriitorului băștinaș Bogdan Istru, numele căruia îl poartă biblioteca, s-a organizat o șezătoare cu folclorul local cules de Bogdan Istru. Culorile portocalii, violet, verde fac ca spațiul din bibliotecă să prindă viață și sunt convinsă că anume spațiul, atmosfera și culorile asigură contextul confortabil ludic. Vă invităm să explorați ludicul la Biblioteca Publică Bogdan Istru Pistruieni.